Scoarul Grigore Vieru din orașul Ungheni ia un aspect mult mai verde și mai bogat în plantații. Este vorba de încă 60 de arbori și arbuși de diferite specii pe care administrația primăriei Orășenești a procurat pentru a-i planta aici. În paralel, sunt duse lucrări pentru crearea unui sistem de irigare în scoar care va menține teritoriul dat cât mai înverzit. Am alocat 10.500 de lei pentru a aduce noi plantații aici în scoarul Vieru. În total sunt aduși 60 de unități, este vorba de copaci decorativi, copaci de arsar, copaci de castani, alți copaci de alte soiuri, salcii. Lucrările care vedeți în spate, aceste șanțuri care se sapă, împreună cu arhitectul orașului Ungheni am elaborat un sistem de irigare a întregului scoar. Pentru a avea un gazon, zicem, frumos, este nevoie, desigur, ca el să fie irigat, să fie udat. De aceea, pe suprafața scoarului vor fi câteva surse de alimentare cu apă și grădinarul care va avea grijă de acest scoar, la sursa care este cea mai aproape, deci va putea să o folosească pentru a face irigare. Un ajutor considerabil la plantarea acelor 60 de unități de arbori și arbuști pe teritoriul scoarului au dus tinerii voluntari care nu sunt indiferenți față de aspectul orașului în care locuiesc. Cât de important să avem un scoar cât mai verde? Este foarte important. Tinerii trebuie să aibă un loc ca să se odihnească, să vină să discute, să se joace chiar uneori. Este destul de important. Crezi că dacă, uite, dai tu o mână de ajutor aici, o să păstrezi mai mult, chiar personal scoarul? Da, la sigur o să păstrez curățenia, deoarece dacă știu că am contribuit la îngrijirea lui, cred că o să fiu mult mai prudentă. Mulți cer de la primărie să facă diferite schimbări, însă puțin se implică în aceste schimbări. Noi, tineretul, am hotărât să ne implicăm. Tu personal, de ce ai decis să dai un ajutor astăzi? Pentru că îmi iubesc orașul meu, Ungheni. Eu aici m-am născut, aici trăiesc și voi trăi mai departe. Potrivit arhitectului șef al orașului Ungheni, Vlad Savin, scoarul Grigore Vieru urmează să mai fie dotat și cu plantații de flori.